Bună ziua! Cel mai epic moment. Vedeți asta? Hai, mă. Cel mai epic moment. Все. Все, eu așa nu sunt. Bu. E foarte bine. Ca să înțelegeți. E cel mai... Ca să înțelegeți, e cel mai bun loc de ascuns. Lucrul ăsta. Cucu. Dacă vine cineva să-mi zici să eu să ies. Ok? Короче, să înțelegeți. Cel mai luta top место de ascuns de la profesoara de la fizică și de la chimie. Dacă aici poți să te ascunzi fața ascunselea. Oi, bre. Oi. Am ușai. Am ușai. Am ușai. Punem altfel. Așa e bună. Stai așa. Pune șorna pe. Ca să înțelegeți dumneavoastră cum asta arată. Dacă eu cam așa sub masă. Și rozetcă. Și cablu ogolit. Și să mă iemnească cu tot. Bună dimineața! Te ascunzi la învățători aici. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй. Я вас не звал, идите нахуй. Все. С вами был Ревернотно. Спасибо за просмотр. Но мы дальше продолжаем творить дичь на уроках. Все, всем удачи, всем покеда.